Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea generală pentru următoarele 7 zile, pentru următoarea lună, pentru următoarea zi, fix cum vreți voi, pentru că timpul este fluid. Să vedem ce mesaje ne apar. Este o etalare generală, colectivă, care are legătură cu viața noastră de zi cu zi, de la cele mai mici detalii până la cele mai complexe și profunde. Luați de aici fix ceea ce vă ajută, fix mesajele cu care rezonați și ce nu, lăsați-le deoparte. Folosiți-vă și discernământul în luarea deciziilor, pentru că suntem unici și originali în manifestare. Să vedem. Să vedem cum va curge energia, pentru că nu am mai filmat de mult dimineața. În ultima perioadă filmam noaptea. Așa găseam o portiță de liniște, dar și pentru că este foarte cald acum și mi-e mult mai ușor. Plus că la mine în casă, dacă nu se doarme, apar interferențe. Să vedem mesajele pentru următoarea perioadă. Autosabotaj. Și avem numărul 2, înalta preoteasă. Fie întoarceți capul, negați ceva, vreți să aflați un adevăr, aveți o provocare, o chestiune în aceste zile, în aceste momente, nu sunteți hotărâți. Este un autosabotaj. Autosabotajul este atunci când îmi dau acordul pentru ceva, adică mă întâlnesc cu cineva, dar nu îmi place acea persoană. Este un exemplu foarte mic. Iar aici autosabotajul are legătură cu chakra sacrală și cu plexul solar. Nu pot să încep ceva pentru că nu am încredere, pentru că mi-e frică. Nu sunt pe deplin conștient de puterea pe care o am. Nu știu cine sunt, cât pot să fac, cum pot să fac. Aveți așa o doză de mister care vă învăluie zilele acestea sau cineva este învăluit într-o doză de mister, iar voi cumva nu aveți încredere în voi, vă păcăliți singuri. Procrastinare și numărul 8. Aici este o chestiune legată de resursele voastre financiare. Axa banilor, să spunem, axa fizică și metafizică din astrologie, resursele celuilalt, puterea, contractele deja semnate. Este o chestiune aici care vă deranjează, fie la serviciu, fie în alegerile pe care deja le-ați făcut, ceva vă displace și nu știți cum să faceți, amânați ceva. Poate știți sau ați ajuns la o concluzie și evitați. Aveți o undă verde, vi se arată un drum și o cale. Și unii dintre voi, deși aveți în față drumul, amânați, vă așezați pe piatra de lângă potecă, vă uitați, cât e de greu, dar calea e liberă. Ceva de genul acesta se întâmplă aici. 2 și 8 înseamnă 10, iar 10 înseamnă roata destinului sau puterea de a suprascrie, puterea de a face lucrurile. Nu există lucru bun sau rău, există experiență. Bun, rău spunem noi că este. Ce se ascunde aici? Cita. Să fii clar în intenția ta, să-ți păstrezi concentrarea și să te miști rapid pentru a obține ceea ce dorești. Vedeți? Aveți un început și aici mă regăsesc într-o situație pentru că v-am arătat zilele trecute cum se întâmplă manifestarea. Știți deja că trebuie să luați o decizie.
în ceva anume. Amânați, vă întoarceți din drum, mergeți către ceea ce trebuie să faceți, faceți ce vă spune sufletul vostru să faceți, aveți deja claritate, dar nu vă uitați către acea claritate, aveți la îndemână puterea, forța să faceți ceva anume zilele acestea. Nu vă întoarceți din drum, nu vă uitați stânga-dreapta. Mergeți înainte către obiectivul vostru, către dorința voastră. Sau poate unora dintre voi acum le este indicat să se întoarcă din drum pentru că acea potecă simțiți că nu este potrivită. Faceți ce vă spune intuiția. Și aici vă spune această carte cu vrabia asta, kiwi, ce este ea aici, poate nu e vrabie, dar așa în fine. Să faceți o plimbare meditativă în fiecare zi, săptămâna viitoare. Să spunem, creați-vă un obicei în care 5 minute pe zi, până în momentul în care hotărâți voi ce vreți să faceți cu viața voastră aici, cugetați, vă gândiți. Sau, dacă vă îndoiți de propria voastră forță de a iniția ceva, 5 minute pe zi, imaginați-vă cum ar fi dacă ați reuși. Cimpanzeul folosește-te atât de intuiția ta, cât și de intelectul tău, de mintea ta, pentru a rezolva problema sau pentru a primi răspunsurile pe care le dorești. Dacă ai o întrebare, apare și răspunsul. Știți de unde apare răspunsul? Din această stare meditativă. Vă îndoiți foarte tare aici de ceva anume. Înlăturați această frică și teamă, pentru că singurii pe care îi afectați în această poveste sunteți în mod direct voi și aveți o cale de reușită. Energia vă spune înainte, toate pânzele sus. O schimbare, dacă vreți aici, o puteți face. Doar că nu sunteți conștienți. Poate în relația de iubire sau poate trebuie să decideți cu sufletul. Sau poate această decizie implică blândețe, noblețe. Luna iunie, din nou avem Gemeni, Rac, Capricorn, Săgetător. Cercetați ceva, faceți o listă, pro, contra, ce vreau să fac. Și apoi la sfârșit, când trag linie, spun, bun, asta sunt dispus sau dispusă să-mi asum, asta nu. Și cântăriți opțiunea pe care o aveți. Și noiembrie, Taur, Scorpion, Săgetător, Gemeni. Pentru că are legătură, iată, cu banii voștri sau este ceva aici care vă activează stima de sine. Nu aveți încredere în voi că reușiți. Casa a doua vorbește despre sentimentele mele, proprietățile mele, valoarea mea, pe ce pun eu valoare, banii mei, resursele împărtășite, banii partenerului, niște studii pe care vreți să le începeți și vă este teamă, vă găsiți niște scuze absolut hilare, o activitate nouă pe care doriți să o începeți, de asemenea, vă sabotați singuri. Ce sens mai are? Că oricum. Și ce spuneți voi acolo? Curaj, curaj. Mai vreau o carte. Este timpul să vă opriți din procrastinare. Fabulos, fabulos. Vedeți, aici aveți o medalie și un ceas, timpul. Nu mai folosiți timpul ca scuză și trebuie să fiți conștienți că aceste lucruri pe care le faceți nu fac decât să vă încurce vouă viețile. Aveți suficient timp. Dacă timpul este elementul aici perturbator în luarea deciziei, trebuie să aveți mai multă încredere. Poate aveți copii și doriți, nu știu, să vă înscrieți la facultate. Mergeți liniștiți și înscrieți-vă, pentru că veți reuși cumva să faceți chestia asta. Traversezi o perioadă în care te vindeci, ești într-un proces de vindecare. Și vedeți cum se așează mesajul aici. Procrastinăm și avem aceeași floare.
sau cel puțin asemănătoare, este o temă comună. Și avem Albina. Procesul este absolut natural, doar că voi zilele acestea, prin modul în care gândiți, aveți tendința de a încurca puțin lucrurile sau de a le amâna. Dacă vi se amână ceva, uitați-vă la gândurile voastre, pentru că împiedicați acolo manifestarea. La nivel de relații avem 4 de bâte, steaua, 9 de bâte și 3 de monede. La nivel de relații, voi vreți curaj să reluați un parteneriat sau poate vi s-a prezentat o ocazie când cineva a spus iartă-mă și hai să mai încercăm o dată pentru unii dintre voi. Dacă sunteți persoane singure, aveți o teamă în a începe un nou parteneriat sau o nouă relație de iubire și așteptați cumva să cunoașteți mai bine persoana sau vă doriți să cunoașteți pe cineva, dar conform așteptărilor voastre. De foarte multe ori, iubirea ideală sau omul potrivit nouă nu arată așa cum ne-am imaginat noi. Cam niciodată. Tocmai pentru că vine cineva în viața noastră să spargă tiparele și așteptările pe care noi le avem. Și aici aveți o șansă de reușită, de relație stabilă, doar că trebuie să aveți încredere mai mult în voi. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă sau de căsătorie, aici vreți unii dintre voi să vă impuneți puțin propria voință, pentru că voi știți, da, că este cel mai bun lucru pe care îl puteți face. Fie vă este teamă să dezvăluiți acest lucru partenerului pentru că nu doriți un conflict, fie partenerul vostru traversează o situație complicată unde voi vă oferiți ajutorul și atenția zilele acestea și nu ar trebui să o faceți. Partenerul vostru de viață ar trebui să decidă singur sau singură și voi să rămâneți într-o postură de observator și de egalitate cu acesta, pentru că degeaba vreți voi să rezolvați treburile pe care le are un partener sau provocările pe care le are, nu sunt ale voastre de dus. Cineva aici are o lecție de învățat și voi trebuie să nu interveniți. Și probabil că de aici vine și conflictul vostru interior, că ați vrea voi să rezolvați ceva ce nu vă privește, poate, și nu este tocmai indicat, pentru că atunci preluăm noi lecția de viață a persoanei respective. Pentru alții dintre voi, să știți că veți traversa o perioadă liniștită zilele acestea alături de partenerul vostru de viață, tocmai pentru că este o perioadă în care vă vindecați, tocmai pentru că avem elementul acesta, componenta vindecării aici implicată și sunt vremuri însorite pentru voi în cuplu. Iar pentru cei care sunteți în separare, aveți o voință de fier. Aveți o voință de fier și vreți să vă impuneți punctul de vedere sau vreți neapărat să obțineți un rezultat, dar așa cum îl percepeți voi. Iar în percepția voastră aici este un element perturbator, un factor perturbator. O așteptare care nu poate să dea roade sub forma pe care voi acum o aveți în imaginația voastră. Trebuie schimbat ceva. Fie să vă poziționați într-o postură de gând necondiționat și să spuneți fie ce-o fi, fie să vă retrageți un pic. Este o perioadă în care toată atenția voastră ar trebui să fie pe vindecarea voastră, nu pe a depune un efort suplimentar în a relua o conexiune cu cineva. Dacă sunteți separați, persoana aceasta pare să fie într-o altă relație de care este, dacă nu încântată, cel puțin mulțumită. Iar aici, tocmai pentru că apare și steaua, persoana aceasta învață o lecție karmică. Am numărul 4. Traversează niște situații care nu vă privesc, iar voi vă implicați poate de la distanță sau cu gândul în a ajuta acea persoană pentru că voi o iubiți, să-i arătați că nu face bine ce face. Dacă voi nu veți înțelege acest lucru, asta înseamnă tot un fel de a procrastina, mă bag acolo unde nu sunt poate binevenit și aici vorbesc metaforic și veți prelua voi această lecție de viață.
nu ar trebui să mă implic, chiar dacă eu cred că îți fac bine, pentru că binele meu nu e tot una cu binele tău. Să vedem. Pentru cei singuri, ce înseamnă 9 de bâte aici? Moartea sau transformarea sau o perioadă de tranziție. Bucuria vieții, să știți că este aici pentru voi. Sunteți foarte stresați și vă raportați foarte mult la niște date din trecutul vostru și tocmai de aceea, uite cum puteți avea parte de o relație, dar vă așezați pe bancă și nu faceți nimic pentru că aveți o experiență de viață și o convingere care blochează acest lucru în acest moment. Este nevoie de o schimbare de mentalitate. Pentru cei care sunteți într-o relație deja, regele de cupe, voi vreți din iubire să ajutați pe cineva sau pentru că sunteți oameni buni, empatici, dar aici am și semnul taurului, care vorbește despre o energie destul de fixă și despre confort. Persoana voastră dragă acolo este într-o zonă de confort sau încearcă să depășească o zonă de confort în viața sa. Și dacă nu lăsați această persoană să învețe singură, situația în care vă regăsiți în momentul prezent se va repeta, pentru că nu va fi învățat lecția. Dacă voi sunteți mereu acolo, să întindeți o mână de ajutor și să spuneți, uite cheile, uite portofelul. Se creează o deprindere, nici de cum ceva bun. Iar pentru cei care sunteți separați, a ieșit întors, dar nu-l citesc așa. Pajul de cupe. Pajul de cupe aici, pentru că a apărut întors, spune neliniște. Neliniște pentru că nu știu care sunt intențiile acestei persoane în ceea ce mă privește sau pentru că nu știu ce simte pentru mine. Sau poate nici voi nu mai știți ce simțiți pentru ei și sunt toate șansele ca unora dintre voi să le fi trecut perioada de îndrăgostire sau să nu mai aveți chiar așa sentimente puternice pentru cineva, dar pentru că v-ați obișnuit să fiți așa într-o stare de așteptare și să spuneți vreau înapoi sau este o obișnuință aici. Puteți să vă lămuriți în această privință. Voi ați rămas conectați unii dintre voi cu cineva și vă este foarte comod în acest moment, am din nou elementul taur, să rămâneți în poziția în care sunteți și în momentul acesta din spațiu și din timp prinși. Vă este teamă să ieșiți de aici, pentru că asta v-ar face vulnerabili și ar însemna un nou început, despre care voi nu știți nimic și de fapt teama de ambiguitate și de necunoscut vă sabotează aici pe voi. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi cochetează cu ideea. Cumva să știți că cineva vă recunoaște aici meritele și are sentimente pentru voi. Doar că s-a creat un tipar comportamental atât la voi cât și la ei. O rutină. O rutină aici v-a dus pe voi către separare. O rutină care la un moment dat nu funcționa. A apărut roata destinului, diavolul, 4 de bâte care se repetă și 5 de cupe. Aici a fost un tipar comportamental, a fost o rutină în care au existat orgoliu, gelozie, discuții în contradictoriu, deși relația era stabilă, a dus la separare. S-a învârtit roata aceasta, s-a creat o fisură, da, în realitatea voastră, în materializarea, în conceptul vostru de relație, care acum va duce suferință. Suferința aceasta, după cum vă spuneam, fiți atenți că s-ar putea să nu mai fie atât de adâncă și de profundă, ci să fiți voi cei care vă păstrați aici, pentru că știți cum este omul, se face frate cu durerea. Așa funcționează creierul nostru, dar puteți să ieșiți de aici. Vă vindecați. Unii dintre voi sunteți mai bine decât ați putea crede în acest proces de separare și aveți șanse reale să mergeți către altceva și către altcineva. Pentru unii dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum, să știți că suferă în tăcere
în egală măsură și deopotrivă fix la fel ca și voi. Și este nevoie să limpeziți puțin situația. Cumpătarea, temperanța pentru toată lumea. O perioadă de liniște, o perioadă în care această săptămână trebuie să fie pentru clarificări, pentru înțeles la un nivel mai profund viața, pentru diplomație, pentru egalitate. 5 de bâte. Pentru a evita acest conflict interior pe care îl aveți. Sunteți în dezacord cu propria voastră voință aici și tocmai de aceea apare elementul de procrastinare. Vă sabotați într-o oarecare măsură și dacă nu conștientizați ce se petrece în mintea voastră zilele acestea, riscați să intrați într-un conflict cu persoanele voastre dragi sau, și mai mult de atât, să păstrați această stare de tensiune și de alertă continuă pe care o aveți aici, chiar și această separare. Justiția. Se înclină balanța. Până la urmă veți reuși în această săptămână să vă aduceți lumină în minte și în povestea voastră de viață. Apare un element de vindecare aici. Fie primiți aceste vești de la cineva, fie primiți niște scuze, fie cineva vă cere iertare, fie dacă sunteți separați trebuie să înțelegeți de ce. Dar aici este cineva care își cere iertare pentru tot conflictul creat și pentru povestea în care vă regăsiți aici. Cineva regretă un anume comportament, un anume nivel de maturitate aici, își recunoaște vina. Sau poate persoana aceasta este pe deplin conștientă de vina sa, dar nu are puterea să recunoască. Și în această săptămână primește niște mesaje de la divinitate care îi arată cât de mult a greșit și cum s-a comportat. Pentru cei singuri avem cupa. Întinerire și împlinire sau reluarea unei situații. Vedeți că vouă aici moartea vă spune trebuie să scapi de un obicei vechi, trebuie să scapi de ceva. Astfel încât să ți se umple cupa de iubire și sufletul de bucurie. Deci puteți să intrați într-o relație, puteți să găsiți pe cineva, puteți să vă trăiți viața frumos, dar faceți ceva aici de care nu sunteți conștienți, care vă încurcă această bucurie. Unii spuneți că nu mai aveți timp. Pentru cei care sunteți într-o relație, avem șarpele. O abordare subtilă este necesară aici. Dacă persoana voastră, să spunem, traversează o perioadă plină de provocări și voi chiar vreți să ajutați, o puteți face din postura unui regizor, dar nu din postura unui alt actor principal acolo, pentru că fiecare are rolul său în viață. Deci puteți cumva subtil să ajutați soțul, soția, partenerul, partenera dacă are ceva provocări, dar fără ca aceasta să ia de bun ajutorul vostru, ci să fie așa o schemă foarte înțeleaptă în spate prin care voi puteți oferi ajutorul, puteți face ceva pentru binele vostru, al familiei voastre și așa mai departe, dar nu cu trompeta, știți? Nu declarativ. Iar pentru cei care sunteți în separare, steaua sau stelele, o direcție, vi se arată calea din toate direcțiile. O călătorie îți aduce recompense. Călătoria în care sunteți, cei care sunteți separați aici, traversați, să știți, o cauză și un efect, retrăiți ceva karmic și este momentul să ieșiți din această poveste, nu neapărat din această conexiune, ci dintr-un fel de a fi, dintr-un mod de a iubi, dintr-un mod prin care voi vă raportați la iubire, pentru că aveți reușită, pentru că vi se clarifică percepția, primiți niște vești care vă bucură sau care cel puțin vă fac să vă simțiți ușurați, să aveți din nou aer să respirați. Iar pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi aici, vă arată semne. Alții s-ar putea să aveți de peste tot sincronicități, iar aceste sincronicități sunt puse în fața ochilor voștri pentru
ca voi să vă treziți, să deveniți mai profunzi, mai conștienți de viață. La nivel material avem cavalerul de monede, 6 de spade, regina de cupe și regele de monede. Dragii mei, unii dintre voi lucrați la ceva care are o reușită majoră. Alții dintre voi primiți o promovare. Veți primi o promovare. Lucrurile pe care voi le-ați făcut aici, semințele pe care le-ați plantat, acum vă vor întoarce niște roade colosale. Alții dintre voi sunteți solicitați zilele acestea să ajutați un copil, pentru că aici cineva este într-un proces de vindecare. Vă ajutați un copil sau vă ajutați copilul să traverseze o situație, dar o situație concretă, o situație care poate are legătură cu partea financiară sau cu timpul. Vă oferiți cu drag timpul și ajutorul cuiva, unui copil. Alții dintre voi, deși nu aveți încredere, sunteți în fața unui început, unei cariere profesionale, unei șanse sau unui profit, unui venit și vă este teamă, pășiți așa cu timiditate. Iar energia vă recomandă să pășiți cu încredere pentru că aveți toate abilitățile necesare să ocupați poziția respectivă sau să aveți această șansă de reușită. Dacă sunteți preocupați pentru resursele voastre financiare, veți găsi o soluție și vă veți simți tare bine. În mâna voastră este cheia pentru soluționarea provocărilor la nivel de plan financiar, material în zilele ce urmează. Cavalerul de bâte. În acest moment, în această sferă a vieții voastre, voi sunteți într-un cavaler de monede, iar aici a apărut cavalerul de bâte, scuzați-mă. Cavalerul de bâte este un om al acțiunii, un om al curajului. Da, poate fi ușor impulsiv, dar este și convins că are parte de o reușită majoră. Energia vă spune că puteți reuși. Uite, 4 de bâte, în parteneriatul vostru, în relația voastră, dacă aveți nevoie de bani în familie sau să ajutați pe cineva, ajutorul vostru este binevenit, atâta vreme cât omul vi-l cere. Un copil, faceți o călătorie cu un copil, sunteți în deplasare, plecați în deplasare, într-o vacanță. Energia este bună și trebuie voi doar să aveți încredere în propriile voastre forțe. La nivel de plan emoțional avem faetonul, turnul, regina de bâte și 2 de bâte. 2 acesta de bâte este o teorie, un plan, o idee pe care o am, la care mă gândesc, ceva ce îmi doresc foarte mult și trebuie să am curaj să duc la capăt. Regina de bâte este avocatul pe care și-l dorește toată lumea pentru că are puterea de a câștiga toate cazurile în instanță, spre exemplu. Deci atât de puternică și de capabilă este această vibrație, încât voi puteți să o îmbrățișați. Vă temeți doar de propriile voastre convingeri. La nivel emoțional sunteți mai puternici decât păreți. Și chiar dacă a venit turnul aici, faetonul spune, așa trebuia să fie și traversezi o situație prin care tu să devii mai puternic, prin care tu să conștientizezi cât de puternic ești. Să te aduni de peste tot și să te repui în funcțiune. Faetonul merge către stea, dar după faeton urmează puterea interioară. Să descoperi cât de puternic ești. Unii dintre voi primiți o veste, plecați de grabă într-o călătorie, cineva are nevoie de ajutorul vostru aici, pentru că sunteți puternici, pentru că aveți capacitatea de a vă oferi ajutorul. Asul de cupe, în relația voastră de iubire, dacă a apărut turnul și acea separare acolo, acest moment de ruptură, de zguduire, este menit să vă arate, în primul rând, ce înseamnă dragostea adevărată,
sau să vedeți dacă într-adevăr sunt sentimente acolo sau nu. 8 de monede. Pentru că era necesar să treceți prin acest proces singuri, pentru a ajunge să intrați în energia reginei de bâte sau să o dobândiți și pe aceasta, să aveți încredere mai multă în voi. Alții dintre voi aveți o reușită, v-am spus, la locul de muncă, unde primiți o promovare și vine totul ca o surpriză, complet neașteptat. Talismanele. Este o săptămână a surprizelor. Și veți avea o alegere de făcut, pentru că ambele situații cumva fac parte din planul vostru de viață, doar că alegerea trebuie făcută din relaxare. Pentru unii dintre voi se schimbă ceva în planul vostru de vacanță și este practic protecția divină care vă ghidează. Nu trebuia să ajungeți într-un loc anume. Ok, o promovare pentru care ați muncit foarte mult. Alții dintre voi, atenție la sănătatea voastră. Pentru alții dintre voi, nu vedeți ceva, întoarceți capul și vi se recomandă să înfruntați un adevăr sau să ieșiți din această stare de a spera și a începe să faceți. Pentru că a spera, da, vă duce către șoricel. Avem noi o vorbă, furați singuri căciula. Avem o musculiță. Vă mulțumiți cu puțin și asta este din frică. Din frică. Încheiați un ciclu toxic, vedeți, care are legătură cu relația și aici se cere o transformare totală pentru unii dintre voi. Avem pasărea Phoenix. Înțelepciune. Poate, nu știu, aveați o relație cu cineva, dar lucrurile erau atât de toxice acolo încât aveți nevoie de o pauză pentru a vă relaxa și pentru a vedea exact dacă relația era ce vă trebuia sau nu. O coroană împărăteasa sau o coroană dentară. Poate mergeți la stomatolog. O karmă. O karmă care implică puterea voastră de a manifesta. O separare are legătură cu modul în care luați voi deciziile. Unii dintre voi primiți o veste care vă bucură și avem inițialele B, F, C, I, E și Y. Aici mai avem karma și karma spune că trebuie să te bucuri de ceea ce trăiești zilele acestea pentru că ai fost ocrotit. Te-a întors cineva din drum? Bucură-te. Ai evitat ceva. Unii dintre voi, atenție la carnea roșie, la proteină, da? Pentru că vă creează ceva probleme la stomac sau nu vă face bine. Nu puteți să o digerați, vă lipsesc aici enzimele, nu știu, e ceva la nivel de digestie. Încercați să mâncați alimente vii, crude, naturale. O lună februarie, un vărsător și un pești, un nivel de înțelepciune căpătat prin care vă detașați aici și acum de o poveste. Încheiați ceva foarte important. Alții dintre voi să știți că este necesar să faceți un fel de tabula rasa și să porniți către un nou drum. Sau este o alegere. Lăsați totul în urmă și porniți la drum. Fierul, atenție la anemie. Anemia asta vine și din paraziți. Toți avem. Trebuie o curățare a organismului și paraziții se activează la noi în corp atunci când vibrația ne este joasă. Unii dintre voi scrieți ceva sau aveți un dubiu. Dacă să spuneți ceva cuiva, șansele sunt să aveți o reușită aici, dar trebuie să vă activați și voi intuiția. Bec, o luminare, o idee, o epifanie. Acea idee
Pe care ați căutat-o mult timp. Un răspuns. Aici avem dacă. Ce să fac? Așa sau așa? Cum ar fi dacă? Și veți primi răspunsul, indiscutabil. 3 înseamnă și 21 de zile, ca și concept. Atunci când vă detașați de rezultat, puteți începe. Aveți nevoie de fibre, de fructe și legume, fibre în corp. La întrebarea pe care o aveți, zilele acestea veți primi un răspuns care vă pune în fața unei decizii. Cineva vă întreabă ce faci, ești bine, un prieten foarte bun sau un prieten foarte bun traversează o provocare și voi aveți înțelepciunea să ajutați această persoană să se refacă. O curățare, trebuie să curățați ceva, trebuie să vă curățați organismul, percepția. Unii dintre voi să faceți curățenie în casă, în minte și în locul în care stați, pentru că este energie joasă acolo. Unii dintre voi vă luați la revedere de la cineva, vă veți lua la revedere de la cineva sau vă luați la revedere sau nu știți dacă să vă eliberați de cineva acum și pentru totdeauna. Și ficatul înmagazinează furie. Trebuie să vă eliberați de furie, pentru că furia voastră vă încurcă, vă trage în jos. Furia voastră vă trage în jos. Și cam atât, dragii mei, pentru moment, pentru astăzi. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși, iubiți și relaxați. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!